Editare și produs de Ionuț Dumitru, producția de masă. Elon Musk a anunțat că producția pentru uz intern în fabricile Tesla începe în 2026, preț estimat. Se vizează un cost de sub $20.000. Capabilități. În prezent, robotul poate face curățenie, poate uda plantele și poate muta cutii în depozite, fiind antrenat prin aceleași sisteme AI folosite pentru mașinile Tesla, FSD, Full Self-Driving. Roboții sunt sisteme complexe care îmbină ingineria mecanică, electronica și informatica, inteligența artificială. Pentru a înțelege cum sunt făcuți, îi putem compara cu corpul uman, deoarece majoritatea roboților moderni, în special cei precum Tesla Optimus, sunt proiectați să ne imite. Iată principalele componente care alcătuiesc un robot. 1. Corpul, structura mecanică. Este echivalentul scheletului nostru. Materiale. Se folosesc materiale ușoare, dar foarte rezistente.